Taci, vreau să ascult. Hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the Animatronic, animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit. It may take a few moments. Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not to nudge or press against any of the spring Nu, locks ăsta e inside the Freddy. suit. Ah, care vorbește, da, e Spring bun. locks at any time. A dispărut. Do not breathe on the Încă spring locks, iată-l, as încă moisture may șapte. loosen them Unde? and Iată cause them sus. to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing the suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out. That should not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layout Păi, program, nu știu de pe... animatronics, or security system. This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always Bun. off camera. Bă, da. As always, remember to smile. Uite-l aici. Freddy Fazbear. E aici. Da. Bă, când vezi asta cu moști, video eroi. Poate să miști. Ce prost mai e. Așa durează mai mult. E unul. Uai, mama. Hello? Iată. Boa. La țanc. Să știi că după vin iar în camera asta. Vin iar. Să vezi. Vin iar în camera asta. Dă-i pe camera 7. Că așa vine și la mine. Trebuie să iei prin vent. Iată, gata. Ce era ea? E de la ventilation. De ce era ea? Era o de asta. O iluzie? Da, optică. Ce prostă. Cum se speriate? Băi, iară! Nici bine n-am terminat și... Aribale, păure. Este... Audio error. Mă cac, frate, și scoate-te-ar... Cum ar fi șmecher să apară Freddy. Acum ar fi șmecher. Iată. Stai așa. Gata. Ai blocat. Ha? E dracu. Iată-l! Camera 7. Ți-am zis că l-am blocat bine. Știu să joc, știu să joc. Ești la 3M. Vezi că trebuie să vin înapoi. Bă, dar eu știu bine să joc. Video error, băga mea și puia. Puia. Tot aici e. E bun. Nu mă supăr. A dispărut. Cred că e în cameră. Nu. A dispari prin venturi. Audio era... Dar la audio nu se mai aude nimica. Nu spre trebuie. Și 4, frate. Mai... Trebuie să mai îndei. L-am văzut. Uite. Unde? Cine e asta? Cine? Era cineva acolo. Unul. E o iluzie optică. Era așa, care mergea așa, nu? Mhm. Da, e o iluzie. Într-un fel nu e pură. Era o iluzie optică. Părut aici. Da. Era să închidă. Dispare. Trebuie să ne ducem în camera 7. Nu, bă. Să ventilezi. Camera nouă.
Video erotic. Gata. Că l-am văzut aici. 5M! E acolo? Taci, mă. Vezi că se strânge. Grave. Dar repede au mai trecut noaptea asta. Ventilation. Prin ventilation. Gata. Să-ți becul. Șasiem. Bine, boss! Am trecut noaptea asta.